Uite în față. Ce-l ridică tu? Ei. Hai. Îl ridică, îl ridică. Nu mă gândeam la ghițica asta din spate să nu mă împungă. Nu te împunge. Pe tine văzut cum a plecat așa pe parte ca calul. Cu tine? De cum? Uite junghești să urcă. Iuhu! El a făcut așa, nu? Iuhu! Și bucuros el acum. Iuuu, a zis că... Uite, la trecut am făcut de unul. Zic, deci, mamă, eu nu o să văd rost așa de mici oameni. Nu știu cum e zoom-ul la asta să apropie imaginea, dar nu cred că are, nu știu. Și bate și vântul. Acum bate vântul bine, cred că și Marian încearcă. Nimic el bine, prea mult. Până acum cred că nu bătea bine de niciodată. Genul de Marian. Vrea și-l ține. Ștergi, știu. Niște junghi amândoi, doar și cresc doi junghi. L-a făcut și pe ăsta să n-aibă stare, mănâncă încurca pe zalbilica. Merge panorama în sus. Hai că noi am văzut atunci ieri când... Marian nu decolează. Iuhu! Totuși nu-i frică totuși, trebuie. Acum! Parchează o leacă și venim și noi. Giunghiulețule! Ți-ai luat bilet? Nu are casca pe cap. Uite aia agațată. Are cască, are gluga. Și de la noi. E mai aproape de el de sus. Nici vacile nu pască. Giunghiulețul. Eu vreau să întoarcă, dar lui nu se întoarcă, că ia cu viteză. Bă, ce viteză are parcă la mare. Știi cum? Îl bate vântul ducea. Cum bate vântul în curs. Eu la cum am întoarce, merge contra, nu? Da, da. Dar el de acum și-a format locul unde să aterizeze, știi? Și mai acolo și se întoarce. O lasă. Săracul, eu tot merge și de Alex. Mai chinuiesc. Pornească și el nu. Unde covarul are tocmai acolo, așa? Cred că pe... Cred că pe tâmpul cealaltă jos acolo. Cred că ajunge la aceea dincolo.
așa mult cu parapent? Vezi, de acolo nu. Acum îl vedeam de acolo. Îl vedea, da. De dovadă de la mine. Prins mai bine vânt, că el până acum s-a lansat mai de aici, mai de jos. Și nu prins. Dar ce, că trecut repede pe lângă noi. Dar nu mai are timp. Cred că. Cât se duce? Aleg stânga. Și știi să vină înapoi, oare? Din așa, aleg stânga, chiar rețeaua acolo. Spărea face la ce de mare. Încearcă să coboare, da? Da, la cealaltă nu vrea, dar cine știe unde e. Coborât. Nu, uite-l, n-ai răcă. Ăi, după dâm, gata. Nu se mai vede.